mai lăsat-o locului. Mulțumim. Asta, dacă tot nu plecați. Eu uitam și trebuie să mai departe. Dansul următor, stăm în cerc. Faceți cerc, așa. Și domnul doctor, nu, aveți, nu? Explica livrul meu, s-a făcut nici. Vă provoc la un da. Da, cu fața la cum domnul că o cheamă acolo. Se facă și o poză. În timp ce o să cântem muzica, cercul, vă țineți de mâini și vă învârtiți și noi facem în felul următor, mâna stângă în față. Așa, mâna dreaptă. Să plecăm ușor pantalonii. După care mâna dreaptă peste mâna stângă. Așa. Și când cântăm muzica, cercul se învârte și noi facem mâna așa, jos și dreptul. Căzăcească. Căzăcească. Pentru floare la urechi. Mai este muzică. Cercul se învârte, da? Facem altfel. Haideți aici. Domnul